acum dacă te gândești bine, nu? Lasă-mă mai aud și altceva. Sunt în dezocupațiune eu. Da, ești în căutări. Da. Uite-te, mă, fratele meu! Să nu facă volei cu boltă. Boltă, hai! Măi, eu ridicăm pantalonii. Cu boltă, hai Ia-o cu cu boltă! boltă. Ia cu boltă! Cu boltă vrei. Timpul. Nu îndulceață. Cu crengile alea. Păi dacă dau vrei cu boltă. Ia uite. Iei tu bolta, auzi? Bă, mă, Nico, dă-te mă mai încolo un pic. Să mă duc aici, screngi. Acolo crengi. Ia. Acolo e lui cu camera lui. Doamne, micuța de mine. Ia. Mor de râs, fratele meu! Iliuță, dar ți-au pus pata rău azi, a? Păi da, că să ne pună picolo. S-a pus pata pe tine. Hai, să mai stai cu curul în sus, așa că ăsta filmează tot. Da, mami. Da, mami, bravo. Dar el nu vorbește, să nu se audă. Să nu știe lumea că e cu noi. Să nu știe lumea cine e, știi? Poate vezi că caută lumea pe nevastă asta cu bata. 40 de ani. Bun. La 40 de ani mai ține. Ia, Aurelia, pleacă-te. Stai așa. Stai așa. Ia, mă, Mă doare gâtul cât am râs, fratele meu. Pupă și tare geletul. Hai! Am rușat vocea. Hai! Nu l-am Crengile, ia taie ramul. Ia tăiați-l voi, că eu am tăiat și m-a auzit toată lumea. Ce-a pățit? Ce vrea? Ce ai putut? Hai că tacă pata. Gata, a trecut. Gata. E tutto passato, acqua passata. Tutta acqua passata. Mai veni să vorbești cu Iliuță. Aua? Mă, și să-și apropie, mă, frate. Să ia mai bine. Ia mai bine.